Bă, tu filmezi? Ce faci? Se vede beculețul aprins. Hai, dă să-i filmăm pe toți. Ăsta îl cheamă Ion. Ăsta îl cheamă Ion. Ia-l în gură! Fiorel nu se mai suportă să fie filmat de la faza precedentă. Fiorel, cum mai sunt poze acum să mări? Poate caut în dosarele. Dă bă! Filmează și pe mai mult. Ține bă! Ține bă! Să mă angajez pe scară în cele poze la dosar. Ia să vedem care e crap și crap. Deci Adi e unicat în lume, are 2 pești, nu care sunt curvelor. E foca. Bă, scoate limba! Scoate limba! Azi noi dăm și la găleata lui Marius. Băi, filmează-l pe Florin. E Cum scoate peștele? Cu pisica pe felie. Ce ai, bă, șocatule? Aventuri la pescuit. Stai că-l scoate live. Băi, frate, Senzațional, doamnelor și domnilor. prinde icre. Nu se poate! Ia, fii atent. Căcat, te-ai grăbit. Îl va prinde, da, 92%. Nu. Da. Aplicație pe Facebook, a? Start televoting! Sunați acum. Ce credeți? Florin va prinde peștele. Florin, îți place peștele? Senzațional! Tu ce faci, bă? Te ungi? Te lubrifiezi? Uite-l! Știu, mă excitez. Te vita cum era să cadă! Ia, scoate-l! Scoate peștele, scoate peștele! Ai mămăligă, arată și peștele! A, ce-am zis-o! Ia! Păi Ion îl sună peștele! Vrei să înregistrăm și puțin activitate sportivă? Bă, băga mi-aș pula în gura voastră! Alexandru! Ce? Stai că ăla vorbești la telefon, Ion! Adriane, dă-te aproape. Îl simți? Îl simți în urină? Unde dracu ai plutat? Ți-a tras-o la fund? Eu nu. Tati, mi-a tras-o peștele. Ia. Negrene, pregătește-te că vine țiganul, că te-a dat Alex în gât, că el a aruncat, că tu ai aruncat. Trebuie să aruncă n-a putut cu seringă. Să leagă
Bă, care-i scoateți mă pe aici, mă? Dă-l dracu, mă, o scotea din ac, mă. Băi, și goț, bă, peștele ăsta v-am zis că e hoț. Îți place peștele, Sărne? Nu, De ce? ne bate. Ia, uite-l pe Negreanu. Ce vrei, mă, să faci? Să-i dai în cap? Lasă la pește. Când n-ai în curte niciun animal, un câine este peștele ideal. Zi. Eu și nevastă mea. Bă, nu mai aruncați, mă, cu singurul ăla. Știi cum fus, Alex? Ce? Cu siringa? Fus la fugării pe ăsta cu siringa. Da? Și le-a la el, nu știu ce treabă avea la țiganul acasă, să ia nu știu ce de la el. Și ăsta zice, bă, te hai să arăt drujba. Hai să cum Așa? Așa, mă? Aia, bă, cum mă putea la un boschețe. Pe YouTube. Te bagă pe Google, bă, pe Google o să te bagi. Să cauți Ion Țiganul la pescuit. Dacă nu-l bag pe ăsta pe YouTube, n-am făcut nimic. Bine. Bă, toate ca toate. Ioane, toate ca toate, dar astea le scot la montaj. Tu poți să Taie, bă. tu poți să înjuri cât vrei. Ia mă siringa de aici, lasă-mă în pula mea. Numai asta, țiganul nu mă mai fugărea pe aici. Mi-a băgat siringa în buzunar. Bă! Bă, mai comentezi după ce am aruncat-o în apă? E, hai, bate-mă. Dar nu se mai filmează sau a apărut ceva în meniu? A sub-top până... Sugeau doi.